Sunt Victoria Griza și vreau să dau replica la monologul profesoarei din emisiunea lui Dorin Galben, unde fosta diriginte a fetiței noastre declară anumite acțiuni pe care le-aș fi făcut împotriva ei. Deci, doamna profesoară declară foarte multe lucruri despre mine, dar mai ales despre fosta ei elevă, care menționez că este un copil minor și care ar trebui să beneficieze de suportul și susținerea unui profesor, dar nu de distribuirea de bârfe și minciuni, precum și informații confidențiale de către aceasta. Deci, ca răspuns la toate cele declarate de profesoară, aș vrea să vin cu câteva declarații. Primul moment pe care vreau să-l dezmint este că aș fi amenințat-o. Nu am amenințat profesoara, iar drept dovadă o să atașez screenshot-urile în comentarii la acest video. Tot dialogul nostru este salvat automat pe grupul de părinți de pe Messenger și în comunicarea privată. O altă acuzare este precum că aș fi publicat informația privind hărțuirea sexuală. Dezment și această informație, fiindcă eu nu am contribuit ca informația să apară public, nu am avocat și nici nu sunt reprezentată de nimeni în Republica Moldova. Alt moment care este foarte important și cer dezmințirea imediată a acestei declarații este precum că fiica noastră ar fi sustras bani din geanta dirigintei și eu aș fi acceptat acest lucru. Nu este adevărat, fiindcă în noiembrie 2019 eu am fost cea care a venit la doamna diriginte cu o problemă confidențială ce trebuia discutată între mine și ea ca să găsim soluții. Am înregistrat dialogul și răspunsul este complet diferit nici de cum că s-au sustras bani. Respectiv, fiindcă doamna diriginte știe adevărul, o rog să dezmintă această informație. Violența emoțională este adevăratul motiv de ce fiica noastră nu vroia să meargă la școală. Cred că nu este profesional ca pedagog să încerci să te justifici și să te aperi în orice chip, spunând neadevărul, dar și denigrând, înjosind un elev, un copil minor. Să spui precum elevul ar fi un hoț, că ar fi needucat, că ar fi un rebel, un alentat, un arogant, un nepoliticos, pe când copilul este unul obișnuit dintr-o familie obișnuită, cu bune și cu rele. Îmi dau seama că anume cu astfel de prejudecăți și abordări din partea dumneavoastră s-a luptat copilul nostru pe parcursul clasei a 5-a. Și anume din aceste motive nu dorea să meargă la școală, fiindcă se simțea exclusă. Din relatarea din video, putem deduce că vina era doar a copilului, deoarece nu era perfect sau nu se încadra în tiparul comod pentru diriginte. Și respectiv, fata noastră era pedepsită emoțional și psihic la școală. Respectiv, ea nu vroia să meargă la ore. Era stresată și deprimată. Se știe că violența emoțională nu lasă urme vizibile, dar consecințele acestea se resimt la nivel psihologic. Eleva avea nevoie de susținere și înțelegere, dar nu de blamare. Inițial am crezut profesoara, dar nu propriul copil. A fost o perioadă foarte lungă când eu am ținut partea profesoarei, datorită bunei sale reputații, și îmi pare extrem de rău că nu am crezut în copilul meu. Deci de la sfârșitul lunii octombrie până în luna aprilie, când s-a terminat ultima noastră discuție, eu credeam că vina ar avea o fata mea. Și îmi pare nespus de rău. I-am spus la un moment dat, când în perioada online, fata a citit oribilă conversație de pe grupul de părinți din partea profesoarei. Și atunci am spus, iartă-mă, ai avut dreptate și te apreciez că ai protestat din toate puterile tale, cum ai putut tu, numai ca să-mi dai de înțeles că nu poți să mergi în acel mediu. De azi înainte, eu să te ascult mai bine. Problemele la școală au fost doar cu această diriginte.
Fata noastră a învățat deja un an în aceeași școală și s-a adaptat, iar când au fost unele probleme, ca și la orice alt copil revenit de peste hotare, am discutat cu profesoara și s-au rezolvat. N-a trebuit să ajung nicăieri. Fetița mergea cu drag la școală și se integrase în grup. Probleme grave au fost doar în clasa 5-a. Mai târziu, când am transferat-o în școala rusă, deși nu știa limba rusă, ea a fost atât de bine și a revenit, s-a reabilitat. Când simțea mici probleme, se rezolvau pe intern, ca și cu orice alt elev. Respectiv, comportamentul copilului depinde de mediul în care se află și de oamenii care îl înconjoară. De unde a pornit această situație și de ce durează deja de 2 ani? Nu sunt singurul părinte care a fost supus relilor tratamente împreună cu copilul său după ce s-a manifestat împotriva colectărilor taxelor ilegale. Anume, de la un episod de colectare de taxe legale și a început totul, de la vizita în cabinetul directorului. Orice părinte știe că în Republica Moldova se colectează taxe ilegale. Dar de ce a durat 2 ani această situație? Fiindcă când făceam solicitări de informație la școală, primeam răspuns evaziv care îmi deschideau încă 3-4 întrebări. Când am făcut plângerea la direcția de învățământ, mi-au apărut mii de întrebări, fiindcă s-au atins alte subiecte bizare și necorecte în procesul de instruire a elevii în această școală. Doar recent am primit unicul răspuns satisfăcător și relativ clar de la Ministerul Educației, unde se menționează că dirigintea și psihologul sunt vinovați în acest caz. Adresare către Dorin Galben. Stimate Dorin Galben, probabil, în situația în care în emisiunea dumneavoastră a fost discutat nu doar un conflict între două persoane adulte, dar de fapt a avut loc o denigrare a unui copil minor, ar fi fost corect și binevenit să aflați și opinia celelalte părți. Aștept o invitație la emisiunea dumneavoastră și consider că ar ține de etica jurnalistică să dați dreptul la replică persoanei al cărei copil ați permis să fie denigrat și supus discuțiilor publice, ca urmare a interviului realizat de dumneavoastră. Și pe final, eu cred că situația a scăpat de sub control și în acest moment este nevoie să se implice autoritățile superioare competente, iar avocatul copilului se preia cazul dat. Eu doar îmi doresc să se facă dreptate. Vă mulțumesc!